Îmi doresc foarte mult un acoperiș și o căsuță frumoasă, să nu ne mai plouă în casă. Ceva pentru voi. Eu n-am mai putut lucra, pentru că am avut probleme și cu protecția copilului din cauza lui Lorena, că era zăpada până aici și avea pretenții să meargă la școală. Și 2 luni de zile copilul ăsta n-a mers la școală, că era bolnav. Lorena este născută dintr-1 kilogram 300. Era mai mult pe ducă. Au făcut doctori, am stat 6 luni în spital cu ea, că a fost naștere perviană. Dumneavoastră vă dați seama ce e o naștere Cine e Lorena? Ea are vârsta aia pe 8 martie, face 12 ani. Nu arată copilul 12 ani, știm. Că viitorul nostru mai bun ar fi un acoperiș, în primul rând, trebuie la casa asta, că e jale, plouă peste tot locul, uitați, și în pat la copii a plouat. Câți copilași dorm aici? Deci eu cu Gabi și cu ăștia mici dormim aici și fetele amândouă dorm în patul ăla. 6 persoane. 6 persoane într-un pat. Hai să o luăm pas cu pas. Aici este o casă primită de la primărie. Da. Bun. 2. La ora actuală, cea mai mare problemă este dată de acoperiș. Acoperișul e... Plouă foarte și creează igrasie și mucigari. Da. Câți copii sunt? 5. 5 copii, 5. în afară de voi părinții. Da, 6-7. Soțul lucrează. Da, lucrează doar el. Și tu lucrezi mai mult decât soțul, având grijă de copii. Da, școala acasă, cărată apă de prin sat cu bidoanele. Putem să... Școala unde este? Școala este tocmai în mijlocul Albeștelui. Deci mergeți 3-4 km pe jos, pe câmp? Da, pe câmp, printre câini, prin arătură. Eu apreciez foarte mult faptul că soțul lucrează. Lucrează că nu o să vedeți acum că n-are nici unghi la mâini de la atâta soluții. Da. Unghi și tu la ești mâini. o mămică gospodină, vrem să ne implicăm. Asociația Emanuel, un act de bunătate, încearcă să aducă speranță. Ne rugăm lui Dumnezeu ca să existe această posibilitate undeva în vară să aveți căsuța gata. Un mare avantaj e faptul că aveți această căsuță. Da, e adevărat că acoperișul este compromis și pe față și spate și tâmplăria ar trebui schimbată, dar se poate face mult mai repede atunci când deja este o clădire. Ne rugăm lui Dumnezeu să găsim oameni cu inimă bună și cât de repede să aveți căsuța gata. Aveți această credință că se poate? În ajutorul dumneavoastră sperăm și cu ajutorul lui Dumnezeu pentru copii. Îmi doresc să avem o casă, să nu mai ne fie fric și să murim de cat și să nu mai știm. O nouă provocare pentru Asociația Emanuel. Vino și tu alături de noi ca împreună să înfăptuim o minune. Aici, o familie cu 5 copii, la Albeș Paleologu, are mare nevoie de ajutorul nostru.